Vă salut! Eu sunt Andrei și aici, în dreapta mea, am un autobuz al municipiului Cluj-Napoca, electric, care a costat 6.000 de euro. Astăzi vreau să vi-l prezint, să vedem ce dotări interesante are și, la final, să facem și un mic test drive cu el. Așa că hai să începem! Spuneam că e un autobuz electric, asta înseamnă că trebuie să aibă, bineînțeles, baterii în loc de rezervor de combustibil. Și aici, în spate, se regăsesc 3 din cele 5 pachete de acumulatori cu care acest autobuz e dotat, care asigură motorului o autonomie de 105 km, asta pe timp de vară, pentru că iarna, acest boiler electric mai consumă și el câțiva kilowatts în plus ca să încălzească habitacul din interior. La o mașină normală sau la un autobuz normal care e diesel, combustie internă, n-ai nevoie de așa ceva, pentru că toată căldura vine de la motor. Motorul se încălzește atunci când rulează și bam, îți dă căldură în interior. Dar aici nu ai chestia asta, pentru că motoarele electrice nu prea se încălzesc ele și atunci trebuie să ai o chestie de asta pe curent care să facă căldură pasagerilor. Tot aici jos o să găsești un compresor de aer care e folosit, de exemplu, la suspensia care e pe perne de aer față de o mașină normală în care știi că o să ai 4 sau 5 pasageri și pe arcuri și totul e calculat. Știi că mașina, atunci când pui 5 oameni, coboară 2 cm și ai tot. Busul ăsta poate să fie în el un om sau poate să fie în el 80 de oameni. Și atunci e clar că n-ar putea să fie pe arcuri, trebuie să fie pe perne de aer și el mereu își reglează garda la sol în funcție de cât e de încărcat. De asemenea, și ușile care se închid și se deschid sunt tot pe baza compresorului de aer, pentru că au nevoie de forța aia pentru a se deschide și a se închide. Și dacă tot am prezentat și v-am arătat bateriile din spate, trebuie să vă arăt și bateriile din față, însă astea nu sunt bateriile de tracțiune, adică cele care alimentează motorul electric, ci sunt două baterii a câte 12V care alimentează consumatori din interior, precum computerul de bord, GPS-ul, camerele web, sistemul de ticketing, ăla când mergi și scanezi cardul, ca la o mașină normală, ca într-un autobuz normal. Autobuzul are 12 metri în lungime și ce e interesant e că acel motor electric furnizează doar roților din spate 218 cai. Deci e o mașină cu tracțiune spate de 218 cai, ceea ce e destul de mult. În interior, autobuzul e dotat cu 27 de scaune, care sunt destul de confortabile și ai destul loc la picioare. Și 51 de locuri în picioare. Dar cred că cu chestiile astea sunteți obișnuiți, pentru că ați mai fost într-un autobuz în interior. Așa că o să mergem în față, pe locul șoferului, să vedem ce dotări interesante găsim acolo. Asta e poziția pe care o am pe scaunul șoferului și așa se vede bordul, așa vezi în față volanul. Ce interesant e că tot panoul ăsta multimedia e cu touchscreen, deci orice vrei să faci, dacă vrei să deschizi o ușă, să o închizi, orice faci cu touchscreen, doar apeși aici pe buton, la fel și așa o bagi în viteză, pentru că e o cutie automată, apeși pur și simplu pe drive și bam, ai băgat autobuzul în viteză. Ce-i de remarcat e că n-am găsit nicăieri centura de siguranță, deci nu are centura de siguranță șoferul și cumva e și ceva normal, pentru că, să fim serioși, ce trebuie să se bage în tine ca să te proiectezi afară din parbriz? Adică e foarte greu autobuzul ăsta, trebuie să te lovești cu ceva și mai greu ca să te mute de pe scaun. În principiu, în trafic, în oraș, o să te lovească doar mașini mai mici și mai ușoare decât tine. Aici în față, în computerul de bord, central, dacă te uiți, o să scrie viteza, autonomia scrie 86 de km, cât de încărcată e bateria, 66%, și jos îți apar diferite informații, precum momentan faptul că e frâna de mână trasă, dacă ai o ușă deschisă, dacă ai, nu știu, de exemplu, cum aveam pe lateral acele buzunărele deschise, îți apare aici. Deci orice informație apare aici, dar sus, de exemplu, ai camere video care îți monitorizează autobuzul, casetofon, să poți să pui muzică în față sau în spate după cum dorești. Aici ai un sistem informatic în care fiecare șofer își adaugă un ID și pur și simplu arată ruta, traseul pe care trebuie să meargă și o stație radio. De asemenea, ce e interesant e că vei regăsi un microfon cu care poți să vorbești în interior. Subscribe la Andrei Verestiuc, subscribe! Aici, în dreapta panoului central, o să găsești câteva opțiuni interesante. De exemplu, poți să înalți autobuzul, nu știu, asta în cazul în care mergi pe un traseu în care știi că lovești ceva, poți să-l lași apoi la înălțimea lui normală. Și dacă ai ușa deschisă, cea din mijloc, care are și acces persoanelor cu handicap, autobuzul se poate înclina pe partea dreaptă pentru ca un om în scaun cu rotile
să poată să urce, după care apeși pe buton și revine înapoi, se îndreaptă la loc. Asta e foarte tare pentru că deși toate autobuzele au o rampă pe care urci, ăsta se și înclină să fie și mai ușor să urci, să nu fie unghiul de urcare așa de mare, ceea ce e un plus de confort. E un plus de atenție acordat pasagerilor, mai ales persoanelor cu handicap. Oglinzile electrice laterale se dezaburesc în mod electric, ceea ce e tare, pentru că nu trebuie să mergi să le ștergi. Și la fel și parbrizul, când apeși pe butonul ăsta, el are dezaburire și dezghețare electrică, pentru că în el sunt mici firicele electrice, mici rezistențe, care dezgheață parbrizul pe timp de iarnă. Ce-am văzut interesant la autobuzul ăsta e că poți să-ți reglezi volanul ca la orice mașină, apeși aici, dar vine cu tot ecranul central, adică cu tot bordul vine după tine, nu poți doar volanul, ci toată unitatea asta. Destul de interesant. Dacă o să conduci acest autobuz și ești șofer, o să stai toată ziua pe scaunul ăsta care trebuie să fie absolut confortabil, pentru că nu vrei după 2 ani de condus să fii varză, așa că scaunul ăsta e pe perne de aer, la fiecare denivelare, adică și cum încearcă așa să plutească, are zone lombare, două, care se reglează și de asemenea aripioarele se strâng și se destrâng în funcție de cât ești tu de lat, poți să-l mulezi, poți să-l mai deschizi, să-l mai închizi și se reglează bineînțeles și în înălțime, totul cu aer. La cât e de șmecher autobuzul ăsta, sincer, nu mă așteptam la sistemul de climatizare să fie așa de simplu. Hai să vă arăt. Ai aici trei butoane. Unul pentru zonă, unul pentru cât de cald și cât de frig să fie și unul pentru intensitatea aerului. Apoi, ai, dacă vrei să dai și pasagerilor în spate, că cred că poți să-ți dai numai ție, recirculare aerului, aer condiționat și cam asta e tot. Adică aici poți să și programezi puțin, dar nu e foarte complicat, nu setezi temperaturi, pur și simplu on-off, cald-frig. Sincer, mie îmi place că e simplu, nu-ți mai bați capul cu o grămadă de zone, cum ar fi să fie, nu știu, Big 3, 100 de climatronic. E foarte simplu și cred că e și eficient, pentru că, sincer, o persoană niciodată nu pot să zic că am stat în frig într-un astfel de autobuz. De asemenea, aici în spate o să găsești un buton pentru trapa autobuzului, care poate să fie în mai multe poziții. Momentan e oprită, poate să fie deschisă, rabatată așa în sus, după cum se vede în imagine, poate să fie trasă doar, rabatată invers, deci are poziții diferite în care să fie pusă. Tare, autobuz cu trapă. Asta e o dotare premium deja. După cum spuneam la începutul videoului, acest autobuz a costat 600.000 de euro, însă în banii ăștia primești 5 ani garanție sau 500.000 de kilometri, depinde care bornă o atingi prima. Și în perioada garanției, toate consumabilele, toate filtrele, cauciucurile, absolut ce se lucrează la autobuzul ăsta este acoperit de către vânzător, ci nu de către cumpărător. O ultimă dotare interesantă pe care vreau să vă arăt aici în interior e acest buton care atunci când dai click pe el, acționează pantograful care leagă acest autobuz la încărcarea de mare viteză la fast charging-ul stației de încărcare. După cum se și vede aici pe computerul de bord al busului, sus avem pantograful care e pornit, e legat la stația de încărcare, o să ieșim afară să vedem cum funcționează. Și astfel, aici sus, pe bază de pantograf, ți-ai băgat autobuzul la încărcare rapidă, într-o oră ai de un plin, dar dacă vrei să-l lași la un slow charging, la o încărcare lentă, peste noapte, în cazul în care nu ai pantograful disponibil, poți pur și simplu să-l bagi în priză, ai aici o mufă adaptoare, ai deschis și bam, tocmai ți-a conectat autobuzul să se încarce peste noapte să-ți facă un plin. No, și pentru că eu nu am permis de autobuz și cred că și dacă aș avea, n-aș putea să conduc autobuzul unei instituții publice, o să dăm un scurt test drive și nu știu dacă auziți, sigur nu auziți, dar momentan autobuzul e pornit, numai nu are nimic, nu se aude motor la relanții pentru că e electric. Și și acum, când dăm cu spatele, e foarte silențios. Și din ce observ eu aici, în calitate de pasager, în față, aici cu șoferul, e că ai vizibilitate foarte mare, vezi absolut tot în fața ta. E destul de antifonat, dar e destul de rigid, adică pentru o mașină pe perne de aer te aștepta să fie un pic mai moale suspensia, dar cred că e așa de rigid datorită dimensiunilor mari pe care le are. Ăsta a fost vlogul, mulțumesc că v-ați uitat, dați un like, un subscribe, un coment și ne vedem la următorul.
Salut! A, da, și era să uit. Bine, de fapt chiar am uitat, dar m-a adăugat peste la postprocesare. 0100 nu are un timp oficial pentru că acest autobuz e limitat la 80 la oră, deci nu o să știm niciodată în cât timp prinde 100. Mulțumesc că v-ați uitat!